Scandal în Comuna Constanțeană Săcele. Crescătorii de animale se plâng că suprafețele de pășune ale primăriei scad de la an la an în urma unor retrocedări pe care ei le consideră cel puțin dubioase. Comuna Săcele a avut 1600 de hectare de pășune. La ora actuală nu mai este pășunea. Deci e 300 de hectare de pășune. Din primărie, domnul primar ne s-a spus, s-a pus în posesie. Dar nu vrea să ne spună cine și cum sunt în posesie. Deci Comuna Săcele nu mai are pășune. Pe ce bază s-a dat și cum s-a dat? Noi nu știm. Alții sunt din alte sate. Deci avem răspunsuri de la APA, la București. Domnul Polifrone la Vadu, anul trecut, în 2014, a avut 1010 hectare închiriate de la Comuna Săcele. Deci, păcând noi, crescători de animale din comună, nu mai avem pășune.